Bine v-am găsit! Eu mă numesc Țurcan Elena și astăzi la podcastul De la Om la Om, care vorbim despre diferite subiecte legate de incluziunea socială, îl avem ca invitat pe Alexandru Obadă și astăzi vom vorbi despre cum e să trăiești în întuneric. Eu și Alex suntem complet nevăzători și vom împărtăși și cu voi experiența noastră. Salut, Alex! Bună, bine v-am găsit! Cum ești? Bine, Ești foarte gata? Bine. Da, sigur. Hai să începem. Pentru început o să te rog să te autoprezinți cine este Alexandru Obadă și cum vrei lumea să știe de tine. Cum ai zis, mă numesc Alex, am 27 de ani și momentan nu fac nimica, în sensul că nu lucrez, sunt în căutarea unui loc de muncă. Am mai lucrat, sincer, anul trecut am avut un job la un call center, a fost pe partea de limba italiană și chiar a fost ok așa, dar după, din anumite motive a trebuit să mă las de jobul ăla, să-mi dau demisia. Ok, am făcut ce am făcut în viața. Ok, poți să zici orice, îți place să citești ceva ce crezi că e remarcabil și oamenii n-au de unde să afle, din Wikipedia sau de pe Facebook, nu știu. Ce crezi că e informație care e relevantă despre tine și lumea n-au cum să o găsească. Ce-mi place așa, sincer, îmi place să citesc, chiar mai citesc bine în ultima perioadă, nu prea mai cit așa, dar cum îmi place. Merg la sală, chiar pe fiecare zi. Am mai avut și niște antrenamente de taekwondo, am fost la un curs. Și acum am înscris și la un concurs de gătit, care sper să reușesc să intru, să zicem, să trec probele, să ajung la finală. Și ok, asta e, cam asta fac eu în zile. Alex, eu îți promit, chiar dacă nu treci probele, dacă gătești ceva, noi venim numai decât să gustăm ce gătești. Sigur. Tu astăzi nu ai venit singur, ci ai venit însoțit de cineva și o să te rog să ne prezinți și nouă pe acel cineva. Da, normal, cum să uit de Desmond. Da, Desmond este cățelul meu ghid, îl am de un an jumate și de când eram, sincer, mi-a schimbat total viața. Practic, înainte dependeam mereu de cineva, de mama, de tată sau de sora mea să merg pe undeva, să ies, nu știu, în oraș, asta trebuia să fiu mereu însoțit de cineva. Și de când am avut pe Desmond, chiar nu mai depind absolut de nimeni. Mă duc singur, plec când vreau, mă întorc când vreau, fac ce vreau, practic. Și e mult mai ok, mă simt mult mai liber. Super, noi o să mai revenim și despre Desmond, dar acum o să ne axăm un pic pe tine și pe experiența ta. Vreau să ne povestești istoria ta, cum ți-ai pierdut vederea. Uite, în primul rând vreau să știu dacă întrebarea asta te deranjează. Eu relativ recent mi-am pierdut vederea, 4 ani în urmă. Și sincer, clar, că oamenii care brusc află că mi-am pierdut vederea, ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, de ce, cum, și sincer încă n-am trecut peste întrebarea asta, undeva încă mai doare, deoarece aveam șanse să-mi salvez vederea. Care e atitudinea ta la întrebarea respectivă și dacă ne poți relata tu cum ți-ai pierdut vederea? Sigur. Da, adevărul că totuși nu e deloc ușor. Clar că nici pentru tine nu a fost ușor și nu este ușor și nici pentru mine nu a fost ușor. Am văzut până la 17 ani, după care mi-am pierdut vederea. Cum a fost? Ar trebui să mă întorc un pic mult, în spate, în sensul că am avut oricum probleme cu vederea de mic, după naștere, că nu mi-au acoperit ochii și lumea de la incubator fiind tare mi-a afectat la ochi și n-am văzut niciodată cu ochiul drept, ce vedeam cu stângul. Purtam ochelari de vedere și chiar și fără ochelari mă descurcam, nu că aveam probleme, dar adică oricum nu trebuia ochelari ca să mă descurc mult mai bine. Am văzut, acum până la 17 ani, practic când aveam 10 ani,
Eram în curtea școlii și un copil mi-a dat un pumn în ochelare. Ochelarii având lentile de sticlă, sticla mi-a venit în ochi și eu fiind și mic, oricum la 10 ani, da, m-am frecat acolo, să zicem, cu degetul ăsta și m-am tăiat. Clar m-am dus la spital, m-am operat, era cât pe cea de atunci, o să nu mai văd, a fost fix la milimetru de pupilă, că dacă era un milimetru mai în sus, rămâneam de atunci nevăzător. Am avut noroc, bine. Dar mi-a zis oricum pe la 16-17 ani va trebui să mă operez din nou, că o să am dezlipire de retină și chiar așa și fost. Practic oarecum și accidentul ăla, să zicem, operația mi-a afectat după. Pe parcursul anilor mi-a afectat vederea și după a trebuit să mă operez la 16 ani. Am avut dezlipire de retină, m-am făcut 3 operații. Prima nu a reușit, a doua a reușit, dar trebuie să fac încă a treia pentru că aveam și cataractă și după a treia operație, practic, mi-am pierdut de tot vederea. După primele 2 începusem să văd din nou. Și după a treia mi-am pierdut vederea. Tot trăiam cu speranța, sincer, că o să văd din nou. Bine, și doctorii îmi ziceau că poate, adică da, ai șanse pentru că ești tânăr și asta, dar în viitor. Pentru mine, nu știu, atunci, pentru mine viitorul, nu știu, mă gândeam la peste 2, 3, 4, 5 luni. Și a trecut 11 ani aproape, da. A fost greu, dar oarecum și speranța asta pentru că eram sigur că o să văd din nou, a fost oarecum o iluzie, să spunem, pentru că eu speram și că o să văd din nou și până acum ce a fost atunci la început a fost așa o iluzie, dar datorită iluziei asta am reușit să trec peste, pentru că încet m-am obișnuit. Bine, primele luni mi-a fost greu, chiar, nu știu, poate primul an, da, mi-a fost foarte greu, pentru că, ce dependeam înainte de vedere, nu? La fel ca și tine, că oricum vedeam și, dependeam de vedere. După să m-am luat oarecum de la zero, a fost greu, dar cu ajutorul și părinților și a oamenilor din jur, în sensul familia, verișoare, unchi, mătușe, așa, știi? Și am reușit să trec peste asta și acum, sincer, chiar nu am nicio treabă, m-am obișnuit, dar chiar de foarte mulți ani. Și nu mă deranjează când mă întreabă cineva, adică e o întrebare firească, într-un fel. Da. Clar că, cum era tine, e normal că n-ai reușit să treci încă peste și, poate te deranjează pe tine. Aici depinde de caracterul fiecărei persoane, cred. Da, cred că undeva mă învinuiesc și pe mine că, eu atunci eram deconcentrată și poate eram pierdută și eram de acord cu ce mi se propunea, dar poate atunci trebuia să fiu un pic mai rece și poate undeva mă învinuiesc și pe mine că atunci nu am văzut, să zicem așa, lucrurile cum trebuia, care erau, nu le vedeam fix. Vroiam să cred și eu în iluzia aia, când mi se spunea că după prima operație o să vezi 70% și după a treia n-am văzut deloc. Presupun că asta e istoria dezlepirii de retină. Da. Că la mine nu a fost dezlepire, dar tracțiune și deja după intervenție s-a ajuns la dezlepire. În fine, vreau să fac și o remarcă aici, dacă îmi permiți. Sigur. Înțelegem că toți sunt copii, toți mai fac greșeli, dar cred că e foarte important, nu știu, cel puțin pe mine și acasă, așa m-am învățat, ce ție nu-ți place, alta nu-i face și uite, e un accident tragic care, din păcate, a avut loc cu tine, dar poate să aibă loc cu oricare alt copil și cred că ar fi indicat ca părinții să atenționeze copiii corect. Că, uite, poți să faci cumva o astfel de chestie sau chiar cineva poate nici nu realizeze că are o problemă cu vederea,
pentru ce nu primește el o lovitură, cum e și în cazul lui mai mulți oameni chiar vestiți. Am vrut să te mai întreb părinții tăi, adică tu ai spus că mai ai avut probleme cu vederea, ei într-un fel erau obișnuiți sau tot a fost ceva dureros pentru ei? Nu, a fost dureros pentru ei, clar, atâta pentru tata cât și pentru mama, dar știi cum e, pentru mama poate a fost mult mai dureros. Da, oricum nu se așteptau, clar că nici ei, pentru că acum mă descurcam singur, mergeam la școală singur și făceam totul singur, că vedeam, după care când am mai văzut, n-a fost greu și pentru ei. Bine, mama acum ce tot îmi repete sincer că eu am ajutat-o pe ea, că să treacă oarecum peste problema, peste faptul că mi-am pierdut vederea. Acum nu știu, sincer, nu știu, poate că m-au văzut pe mine că eram un pic așa mai optimist și că nu eram descurajat, nu am căzut în depresie, poate din cazul ăsta, poate că și ea m-a văzut că sunt așa și oarecum, să zicem, indirect am ajutat-o să treacă și ea peste, să se ridice. Eu înțeleg ce vrei să zici, că, nu știu, cred că tata tot avea să reacționeze dureros, la mine tata deja de mult e decedat. Și eu cred că mama era în negare, că eu nu o să mai văd, că trebuia să am a 3 operații, dar eu deja gata, câte un pic îmi reveneam, nu mai puteam să stau să sufăr. Și zic, mama, e ok, eu trebuie ceva să fac. Dar mai e o operație, zic, dacă o să văd după ea e bine, dar eu nu pot stau cu iluzia asta că o să văd, trebuie ceva să fac, eu nu mai pot sta așa zile întregi. Și cred că faptul că noi poate și-am simțit pe ei mai deconcentrați, poate noi nu ne-am permis noi, știi, să ne pierdem cu firea, că cred că dacă ne pierdeam și noi cu firea, nu știm cât de pozitiv era în final. Dar e clar, în unele momente și ei ne încurajează, în altele noi și eu mai îmi place glumele de umor negru și mama uneori mai reacționează așa dureros la ele, dar mie mai place să fac așa glume ca să le obișnuiesc, e ok, adică eu nu văd, e ok, obișnuiți, așa cum unii-s deștepți, cum unii-s de succes, așa eu nu văd, n-ai ce face, nu-i bine sau e rău, așa sunt eu. Normal, clar. Ca să înțeleg, tu îmbrai la o școală simplă, nu era la o școală specializată sau ceva? Nu, era o școală simplă. Da, și după ce ți-ai pierdut vederea, Am continuat, tata. Ai continuat studiile? Da, am continuat tot la liceul respectiv. Practic era un liceu... De ce clasă erai? Aveai 17 ani, corect? Da. Ce clasă? Era în clasa 10 când mi-am pierdut vederea, cam pe la sfârșit, de fapt cam pe la jumatea anului. Prin februarie ce am început eu cu operație și cam prin vară, prin august, cam așa s-a terminat de tot, adică de atunci n-am mai văzut. Deci, când am început, bine, oricum anul l-am încheiat bine, a 10-a, când am început a 11-a, clar că am început-o de la zero, că fiind nevăzător propriu. Am continuat bine, pentru că era o școală care, sincer, mi-am dorit, am vrut să merg la liceul respectiv. Era pe bază cum, erau 3 profile, era de șef bucătar, de barman și de recepționist. Eu la început m-am dus că îmi plăcea să gătesc, dar cu toate că nu găteam încă, am zis că ok, mi-ar plăcea să știu să învăț să gătesc și asta. Poate îți plăcea să mănânci, dar mai mult, da. Dar și vrei să înveți și gătești. Da, exact. Oricum îmi place și în ziua de azi să mănânc și să gătesc. Dar bine, mai mult clar să mănânc. Da, și am zis că să învăț, ok, mai bine să gătesc și asta. Primii 2 ani ce-am făcut practică și al 3-lea an, dar numai că a 2-lea an de fapt am trebuit să aleg profilul. Acolo am descoperit profilul de bartender. E personajul respectiv care face cocktailuri și mai ales și prin cluburi sau pe la petreceri și face chestiile alea, șmecherile alea cu sticle, că pune cocktail în sticle și le aruncă pe sus, le învârte, știi?
Și mi-a plăcut foarte mult figura aia, personajul respectiv și am zis că ok, bartender vreau să mă fac. Bine, pe lângă șef, aia învăț și eu singur, nu e nicio problemă, dar e bartender. Și am ales profilul de barman. Asta chiar înainte să-mi pierd vederea. După ce mi-am pierdut vederea, mi-au zis că și profesorii, uite, n-ar fi mai bine recepționist, pentru că oricum, barman e greu, asta, nu prea ai cum. La recepționist ai la hotel, să zic, preiei răspunsul la telefon. Nu sunt așa de multe situații unde poți să-ți provoci ceva ție, să nu te tai, să nu scăi șovuri, ceva daune și ție și așa este restul și asta, din împrejur. Da. Nu, corect, așa este, dar plus că aveam și mai multe șanse ca să-mi găsesc un loc de muncă prin profilul respectiv. Dar nu-mi plăcea, sincer, am zis că nu, dar nu-mi place, pentru că eram, sincer, acum să fi fost, dacă aș fi să mă întorc înapoi, da, cred că l-aș fi ales. Dar atunci cum am zis că practic eu speram să văd din nou, că am zis că oricum văd din nou, încep să văd din nou, am zis că nu, că oricum nu-mi place să fiu recepționist, nu. Dar acum, sincer, aș fi ales pe profilul respectiv. Da, și nu, la urmă am terminat, că am făcut 5 ani, s-a făcut 5 ani în liceu respectiv, 5 ani de liceu și am terminat cu liceul respectiv. Am făcut până la capăt, a fost chiar, cum să zic, am avut noroc, pentru că acolo am întâlnit, era un profesor care, bine, ce am avut în primii 2 ani, un profesor am făcut liceu în Italia. Și, de fapt, da, am trăit în Italia vreo 11 ani. Și acolo era profesorul de limba italiană și istorie, care el era nevăzător. Și, da, oarecum m-a ajutat și el, mi-a dat niște sfaturi după ce mi-am pierdut vederea, cum să mă comport, cum să fiu, să încerca și el oarecum să mă ridice. Și profesorul respectiv avea și, să spunem, un însoțitor la liceu care îl mai ajuta, venea pe acolo, îl mai ajuta când era în clasă. Și profesorul respectiv, însoțitorul respectiv m-a ajutat și pe mine după foarte mult. Da, foarte mult m-a ajutat. Ai urmat și o facultate ceva? Da, după care la început am zis că nu fac facultate. Dar după ce am terminat liceul, am mai stat un an în Italia și m-am întors în România în 2015. M-am întors cu o familia. Și aici Asociația Doamna Rădița mi-a sugerat, uite, ce zici de facultate, dacă e, uite, limbi străine, tu că deja știi italiană și dacă eu mai faci o limbă pe lângă. Nu prea vreau să fac o facultate, dar am zis că hai să încep totuși, decât să stau acasă, așa, oricum nu făcea nimic, hai să încep facultatea. Și da, am făcut facultate de limbi străine aici la ea și limbi străine italiană și spaniolă. A fost ok, sincer, am auzit. ¿Hablas español? Claro que sí, hablo un poco de español. Ei, bun. Da. Sincer, am avut noroc chiar și la facultate. Am auzit de fapt am auzit multe persoane nevăzători care ziceau că au avut probleme la facultate, că profesorii nu înțelegeau asta, dar la început, primul semestru a fost oarecum și pentru mine așa, pentru că nu am mai avut persoane nevăzători. Dar le-am ajutat eu să treacă peste momentul. Uitați, putem face așa la examen, putem da scris, pot să vin eu cu laptopul la facultate când este un examen, voi dacă mi-l faceți în file Word, eu îl fac, sau dacă vreți putem face și oral, mă întrebați și eu răspund la întrebări. Știți uici în braille? Poftim? Știți uici în braille? Știi braille-ul? Dacă și braille. Da, l-am învățat. Zic, scrii fiți în braille, dacă copiii la examene profil nu mai prindeau, că nu înțelegeau ce e aia. Da. Da, și i-am ajutat și eu pe profesor să treacă adică să-și dea seama, ok, bine, nu vede, dar uite că nu e nicio problemă, adică putem face lucrurile normale.
Adică îl ajut, mă ajută și el în sensul ăsta că m-a ajutat și eu, că uite azi cum ne putem descurca. Și chiar profesorii au fost foarte înțelegători. Să zicem că m-au acceptat, m-au ajutat și ei foarte mult și a fost ok, a fost ok. Singurul lucru pe care, Super. da, singurul lucru care îmi pare rău, sincer, că n-am reușit să-l am pe Desmond atunci la facultate. Am Da, înțeles. da, asta a fost, am făcut cerere de atunci, dar din al doilea an de facultate, dar na, din păcate nu am reușit să-l am imediat. E super că ai avut așa o experiență plăcută, dar totuși, crezi că niște chestii din școlile din România, nu știu dacă poți să zici, dar poate din facultățile din România care poate ar fi necesare de adaptat pentru persoane nevăzătoare, ca niște sfaturi, ca niște dorințe. Da, nu, clar că sunt. Faptul că am avut eu noroc, na, să spunem că e un caz, e un caz care se întâmplă la nu știu câte persoane, dar e chestia clar că sunt foarte multe lucruri de făcut. Cum am zis, am auzit persoane nevăzătoare care au avut experiențe negative. Eu La înțeleg, dar facultate. cred că ar trebui să dăm niște exemple că poate sunt și mai mulți nevăzători care s-ar fi dus la facultate. Poate sunt puțini că nu sunt condițiile acestea necesare. Nu zic să fii ca la un hotel de 5 stele, dar zic să fie condițiile poate minime necesare pentru persoane nevăzătoare ca să poate să învețe și ei o profesie, ceva, nu știu, ca de exemplu toate materialele să fie și în audio sau nu am învățat fiind nevăzător și acum mi-e foarte greu ceva să învăț, că eram obișnuită să prind totul citind și văzând și acum uneori mi-e destul de dificil de asta și întreb ce sfaturi ai da, că poate să ne urmărească și profesori sau alte persoane și să zică, băi, uite, chestia asta se poate de implementat și hai să o facem. Ok. Aici, normal că ar trebui de facultate, ține de facultate, probabil în sensul că, bine, în cazul ăsta de facultate, dar și de școli, liceu sau generală, școala generală. Dacă să cumpere niște aparate, să spun, da, aparate care, Asistire sau? da, care îi poate ajuta pe persoanele nevăzători, știi? În sensul, oricum și în braille, sau sunt, bine, și persoane care văd foarte puțin și au nevoie oricum de ajutor și ar trebui un aparat care să mărească scrisul, știi? Asta ar fi și asta o soluție, că i-a ajutat foarte mult. Și da, ceea ce privește, uite, gen când fac elevii, de exemplu, știi, TIC, este un program gratis pe calculator, Nvidia se numește, și ăla care îl pot descărca gratuit de pe internet, îl instalează pe calculatorul respectiv și na, o persoană nevăzătoare poate să facă și ele acolo, nu știu, gen în ora de calculator de TIC, ceea ce fac ceilalți, face și el. E cea mai, de exemplu, și cu un registrator l-am folosit foarte mult, că m-a ajutat să înregistram lecția după care o ascultam acasă. Dar, na, dați seama, asta era un pic oarecum mai greu, în sensul că să stau o oră, 2 ore sau câte ore erau, acum nu vorbesc pe singură materie, dacă e 6 ore, nu? 6-7 ore cât e materie, cât e toată ziua de școală, să stai acolo, să asculți tot înregistrarea de la început până la sfârșit, e greu, pentru că se mai întrerupe, deci nu prea reușești tare mult să înveți. Și să înțeleagă profesorii, ar trebui să înțeleagă, pentru că ei dacă văd un caz, vai, ce fac acum, cum fac, cum rezolv, să vorbească oricum, noi venim, pentru că noi, persoanele văzătoare, de fapt vin cu propuneri, pentru că, na, și de exemplu, dacă ești de mic sau ți-ai pierdut vederea ulterior, știi oarecum nu știu, ai un telefon, am sinteza vocală care îmi vorbește, mă ajută, știi? Și
pot să dea sfaturi, uitați în ce fel mă puteți ajuta. Dar ceea ce cred este de cumpărat anumite dispozitive care să ajute pe persoanele nevăzătoare. Cred că chiar necesarul ar fi poate și la lifturi, da? Să zică ce etaj e sau să aibă cifrele alături în braille ca lumea să știe la ce etaj coboară sau la ce etaj a ajuns. Da, și asta ar fi. Și cred că băile tot ar trebui să fie un pic adaptate, nu? Da. Da, nu, dar așa este și băile și clasele sau de exemplu și la facultate, pentru că la facultate clar că nu se ține orele în aceeași sală. Schimb sala mereu, e la fel, schimbam sala, făceam 2 ore respective o anumită materie, făceam italiană, după care trebuia să mă duc la alt curs de spaniol, trebuia să schimb aula, trebuia să ies în clădire, să mă duc în altă parte. Și aici ar fi tot așa o chestie, în sensul să pună, cum ai zis tu, știi, de exemplu, un braille, să fie pe ușă, scris pe ușă sau lângă ușă, aici se numește aula X. Tot așa, ar fi un ajutor foarte mult și chestia asta. Am înțeles. O să te rog să ne povestești o situație care ai avut-o, nu știu, poate ai avut și mai multe din ele, dar una care așa te-a atins cel mai mult, că te-ai simțit poate un pic neîndreptățit din cauza faptului că nu poți vedea. Poate să fie chiar și pe stradă, poate să răspunzi cineva nu corect, nu știu, oriunde. Poate să fie la facultate, poate a fost la liceu, poate a fost la job. Ok. S-a întâmplat, sincer, da, când am venit, când am întors aici în țară, că, bine, după 3-4 ani, am zis că ok, hai să cer din nou să mă duc la sală, că bine, am fost și în Italia, mergeam și în Italia, dar aici n-am mai fost la început, după care am zis că hai să încep din nou să mă duc. Am căutat, sincer, am fost la 2 săli de fitness și nu m-au acceptat, dar ești nevăzător. Zic că, da, uitați că vin însoțit, am zis că și sora mea vrea să meargă și am zis că, uite, vin cu sora mea, mă ajută ea, mă duce la un parat, la altul, la cheie, înțeleg că iese multă lume și, să mai dau peste unul, sau mai dau peste altul, e normal. Da, nu știu, nu putem, îmi pare rău, că nu avem cum, că nu... Bine, ok, atunci, sincer, m-am simțit oarecum așa, eram supărat și pe mine, pentru că cu totul sincer că am reușit să trec peste chestia asta. Oare atunci am zis că, Doamne, de ce acum? De ce nu văd? Că, uite, adică sunt anumite chestii care totuși îmi părea rău, știi? Atunci zic că, uite, că nu văd. Dar, bine, și nedrept, era totuși nedrept, ok că nu văd, dar tu de ce, adică nu vrei să mă las să vin aici la sală? Care e problema? Adică că nu văd. Ți-am zis că totuși vin însoțit, mă ajută. Până acum am fost și la altele săli, n-a fost nicio problemă. Bine, ok, mă duc la alta, caut alta. Și da, la urmă am dus la altă sală, acolo sigur, nu e nicio problemă, uite, vino chiar, vii la noi, sala la noi, că era și mai aproape de casă, ei și mai aproape de casă, de fapt. Și de atunci, sincer, mă duc acolo la sală și chiar la început, da, că mergea sora mea, mă ajuta ea să mă duc la un parat la altul sau chiar și trainerul, personal trainer. Bine, n-aveam personal trainer, dar mă rog, antrenorul care e acolo la sală și el mă ajuta, mă lua la un aparat, mă ducea la altul. Acum, sincer, de un an jumate, de vreo 2 ani jumate, ceva de genul, mă merg singur prin sală, nu mai am nicio treabă. Deja te-ai obișnuit, știi? Da, știu fiecare aparat cum e și unde e și nu... Principalul să te anunțe dacă o să facă schimbări, știi, uneori Da, exact. Mai sunt inițiative de astea chiar și în magazinele de produse alimentare, ca să atragă clienții, le schimbe, da. Pentru noi nu e chiar așa de util chestia asta. Da, corect, pentru că știm că acolo era, nu știu, lucrul respectiv, așa, știm că e acolo, după care dacă îl mută, asta așa, unde este. Asta și am vrut să zic, în situația respectivă depinde de om, nu era vorba că era super ceva, nu știu, extremal sau grav, să te duci super riscant și că nu-ți dă voie, dar tu nu, că eu vreau, dați-mi voie. Uite că ai fost în altă parte și omul, dacă e deschis,
adică să colaboreze sau înțelege că e necesar, e foarte bine și poate e mai bine când nu te-ai dus acolo, că la fel și oamenii aia de acolo poate fi toți închiși la sala aia de sport, Da, știi da, cum... clar. Clar. Da, nu, nici n-am insistat prea mult acolo. Am văzut că nu e așa. Am spus, bine, ok, sunt atâtea sări în Iași. Nu e nicio problemă, merg, caut alta. Da, și nu, oricum aici, da, oamenii s-au și obișnuit cu mine. Deci Salut, deja. Alex, salut, salut, salut. La câte persoane, sincer, salut în fiecare zi, nici nu știu cum îi cheamă. Mă salut. Cine? Nu știu, nu cum, da, mă rog, oricum, salut, salut, m-am obișnuit, știi? Îi cunosc așa, dar unii chiar nu-i cunosc pe nume. Să te rog, Da. job-ul l-ai găsit ușor sau a fost ceva complicat? Chiar acum vreau să încep și de job. Te rog. Nu, a fost foarte greu, pentru că începusem un pic să-mi caut și când, înainte să încep facultatea, și nu, am fost la vreo 2 interviuri, tot așa pe call center, și nu, că da, îmi pare rău, dar nu putem, pentru că trebuie să cumpărăm, achiziționăm noi programul respectiv care îți trebuie ție și adică practic nu vrea să scoată bani din buzunar, n-am oarecum. Jobul ăsta care l-am găsit a fost, sincer, printr-o persoană, o cunoștință, un taximetrist, un băiat a fost chiar foarte tare, simpatic și m-a ajutat să-mi găsesc jobul respectiv, în sensul că el ducea șeful de la call center-ul respectiv, îl mai era cu taxiul, îl mai ducea pe undeva el treabă, mă rog, și m-a întâlnit și pe mine odată și mi-a zis că da, dar m-a întrebat un pic de viața mea și i-am zis că am fost și în Italia și asta. Face, dar cunosc pe cineva, uite, un șef, nu știu ce, de la un call center, o duc eu, nu știu ce, și e pe partea de italian, dacă te interesează. Sau chiar te rog, dacă e normal, da? Când îl prind, dacă e, lasă numărul tău și când îl prind, vorbesc cu el și îi zic de tine și na, dacă te contactează. Ok, bine. Și da, după câteva luni, ceva de genul, vreo 3-4 luni, ceva, l-a prins iar și a zis de mine și chiar m-a și sunat. Șeful Manager. e român sau italian? E italian șef. Am înțeles. Da. Toate astea tot se știi cum. Da. Au jucat un rol. Poate și asta, da, așa este. Și am fost la un interviu de la call center respectiv. Face, da, ok, dar na, cum poți face? Zic, uite, eu pot să vin cu laptopul meu, are program, vorbește, nu știu ce. Da, dar ar fi mai bine dacă ar fi de pe laptopul nostru. În cazul ăsta este și un program care îl puteți descărca gratis, dacă vreți vă-l aduc eu, Nvidia, cum am mai zis, și na, se instalează. Ok, hai să încercăm să vedem. Chiar au fost și ei deschiși. Bine, cu toate că i-a zis șeful, vedeți un pic ce faceți, na, poate rezolvați cu băiatul nevăzător, dar au fost și ei deschiși și au vrut să mă ajute. Și la urmă a fost că mi-au dat ei un laptop și m-am dus eu cu Nvidia, l-am instalat, pe programul lor respectiv care lucrau, Nvidia mergea chiar foarte bine, nu aveam nicio treabă și am lucrat, am început să lucrez. Atunci a fost chiar primul salariu când am luat, wow, primul salariu din viața mea. Cam târziu, dar ok, e bun și atunci. Da, și ok, după ce m-am lăsat de jobul ăla, bine, cred că am început să-mi caut alt job, dar e greu. Totuși am mai fost la niște interviuri, le-am explicat că uitați, totuși am mai lucrat și la call center și în sensul că eu vă pot da sfaturi cu ce mă puteți voi ajuta, cum am zis, cu programul respectiv, dacă se instalează și asta. Da, ok, hai că vorbesc cu mediul, nu știu ce, și dacă e, revin cu telefon. Și, foarte mult azi așa, după care nu s-a mai auzit nimeni, știi? Aici mai este și o chestie, pentru că, da, mulți nu se implică, că zice că, cum am zis prima dată, că poate nu vor să scoată bani, știi, să investească în, oarecum, să investească ca să ne ajute și pe noi, să avem și noi un job. Ok, să zicem că trebuie să se investească, poate mai înțelegi motivația, da? Cum vii tu programul tău care e gratuit. Asta da. Și cum mai ai avut niște replici eu și în niște videouri că
cred că sunt și aici oameni care vor să ajute, angajatori care sunt dispuși să ajute și vă rog să atrageți atenția și la noi. Alex e aici, caută de lucru și sunt sigură că mai sunt nevăzători care sau persoane cu deficiență de vedere. Puteți scrieți, lăsați comentarii sub video și angajatori și persoane care caută de lucru și așa poate ajută mai multe persoane. Dar în video ăla spuneam că cred că e frica asta de necunoscut, că persoanele când văd o persoană în scaun cu rotile sau o persoană care nu vede, e ceva nou, știi, e ceva exotic și noi nu știm ce probleme sunt, dar cum să ne comportăm ca el, dar cum să facem, dar ce să facem? Și din cauza asta oamenii se închid și pare că e mai... Da, poate la început procesul ăsta de asimilare o să fie un pic, nu o să fie super greu, dar poate să fie un pic dificil, dar dacă mereu, să zicem, e clar că nu în orice sferă noi putem lucra, cum și o persoană care vede, nu orice sferă e pentru el. Și adică când o să fie permanent persoane cu dizabilități, o să fie ca o chestie normală. Nu o să fie ceva genul, vezi că mâine vine Alex la lucru și aveți grijă că nu vede sau ceva de genul. O să fie, vine Alex și pur și simplu e nevăzător. Ok, noi știm ce să facem în situația respectivă. Și cred că trebuie experiență în domeniul ăsta, să nu le fie frică, să dea o încercare și lor și nouă, că cred că în urma asta toți o să avem de câștigat. Corect, da, așa este. Cum ai zis acum, exact este și chestia asta, că poate foarte mulți caută și cu experiență, știi? Dar, hai să zicem, nu numai în cazul nostru, și persoane caută normal, știi? Adică persoane care nu au nicio dizabilitate, văd bine, nu știu ce, dar dacă căutăm experiență. Bun, dar dacă eu n-am lucrat deloc în altă parte, să spune că am luat-o, da, am terminat școala și n-am lucrat deloc. Ce experiență vrei să am? Că dacă nu am lucrat nimic, că toți caută cu experiență. Pe timpul când eram tânără și vedeam, era o glumă pe internet că caut un angajat tânăr după facultate de 25 de ani cu 30 de ani experiență, știi? Și noi făceam glume pe seama asta. Da, exact. O să vreau să ne povestești de Desmond. Deja ne-ai zis că de un an jumate, corect? Îl ai? Da, de un an jumate. Ai zis cât este indispensabil el pentru tine, dar vreau să ne povestești poate ceva mai detaliat că, de exemplu, eu am frica asta eu nu mă închipui să merg singură cu un câine ghid. Eu am frica asta și, nu știu, cred că e frică că nu i amenajat bine pe stradă sau că oamenii nu sunt așa binevoitori toți. Nu zic, sunt și oameni care foarte bine ajută și sunt foarte buni, dar se întâlnesc cu oameni de tot felul. Din păcate asta e și poate cum Desmond te-a ajutat să treci peste bariera asta sau în general relația ta cu Desmond. Da. Ok. Deci, Desmond, cum să zic, da, să spunem că m-a și ajutat să trec peste bariera asta, dar în același timp am avut și alte probleme. Bine, nu au fost probleme grave, că s-a rezolvat. S-a rezolvat așa liniștit, știi? Ne poți povesti și probleme ai avut, cred că și asta e important și e necesar să știm că nu e așa de ușor că ai luat un câine și zic, uite, Alex a zis că iei și gata, m-am dus pe străzi cu el și mă duc oriunde vreau. Da, nu, e așa ușor, în sensul că, bine, în primul rând să ai un câine e și o responsabilitate, adică, normal, ca orice cățel de fapt, da, dar cu el oricum este dresat. Scoate-l dimineața afară sau pe parcursul zilei și câine ghid, când îl iei, trebuie să faci mișcare. Nu îl iei de companie, că așa dacă e pentru companie o să ieși un cățel care, orice fel de cățel, știi, în sensul obișnuit, așa să spunem. De la de poșetă. Da, exact. Exact. Știi care mai este și chestia? Pentru că persoanele din jurul nostru nu sunt, cum să zic, poate că sunt un pic mai închise față de persoanele cu dizabilități, pentru că nici noi nu ieșim sau poate că nu ieșeam prea des, știi? În sensul că, ok, să zic, un nevăzător eu înainte, cum eram însoțit de mama sau de sora mea sau de tata când mergeam, poate mă vedea o persoană normală pe stradă,
n-avea de unde să știe că, uite că băiatul ăla nu vede, este nevăzător, știi, Da, că mereu știu așa, cum e. da, că n-am Pe mers mine mă să și împing pe stradă, că spunea să uite, doi tineri și nu se dau la o parte. Zic, ok, da, dar păi tocmai asta eu e țin mâna chestia. în față, nu e atât că mă salut, eu țin mâna în față ca să nu mă lovesc de ceva, să, mă rog, sunt Da, fișuri, sunt chestii, garduri. da, corect. Da, și da, asta e chestia, că poate nici Tu, oamenii, cum? da. Adică fără frică ai zis că de mâini ies cu Desmond sau totuși cum ai căpătat încrederea asta să ieși doar cu el și cum îi, însăși tu te duci cu el doar pe traseuri cunoscute sau și pe traseuri noi, cum are loc procedura aceasta? Ok, deci sincer, eu uram chestia asta, chiar o uram, să fiu însoțit de cineva. Nu pentru că mergea mama sau așa, dar nu-mi plăcea mie să depind de cineva, vreau să fiu total independent. Și am zis că da, ok, vreau un cățel ghid. Clar, sincer, cu baston nu m-am obișnuit niciodată. Am făcut și cursuri cu baston, să merg singur, dar n-am reușit. Bine, mă mișcam pe acolo, dar pe în jurul casei, știi? Da, până la colț și înapoi, nu puteam, nu am reușit niciodată. Și de asta am vrut mai mult un cățel ghid, să-l am, ca să devin independent. Cred că mi-a fost, să spunem, greu, dar da, îmi zicea persoana de la asociația, l-am luat pe Desmond de la asociația Light Into Europa. E o asociație ONG și da, de la ei le-am luat, cred că a trebuit să aștept ceva timp, dar am reușit la urmă. Fata de la asociația respectivă, să zicem, antrenoarea, să spune, care e orice persoană văzut ca să duce să ia un cățel, are de-a face la început cu ea și pe tot parcursul 2, 3, 4 săptămâni cât durează să te obișnuiești tu cu cățelul respectiv. Când am început, m-am dus acolo, aveam prima zi, wow, și emoții aveam, da, mi-a adus cățelul, l-am cunoscut, nu știu ce, aveam emoții, face că hai să mergem pe stradă, acum, da, ok, haide, i-am pus Teresa, hai să mergem, mi-era oarecum și un pic frică, sincer, da, dar, am stat o săptămână la București, a trecut. Ok, când să vin la ea și vezi că trebuie să ai 3-4 parcursuri care vrei tu să meargă, să le învețe Desmond și după o să facem pe parcursurile alea. Bine, mi-am pus eu 4 parcursuri care îmi trebuiau mie, care vreau eu, la sală, la un verișor, prin centru, pe unde mai aveam nevoie și le-am făcut. Bine, în funcție de cât de greu era parcursul, putea să dureze o zi, 2 sau mai multe zile, depinde. La mine, sincer, 2 săptămâni am făcut 4 parcursuri, a fost ok. Tu l-ai dresat să învețe traseurile astea, da? Când corect sau cum? Cu persoana respectivă de la asociație, Am înțeles. că a venit ea și în Iași, și ea la început, bine, eu am arătat că ea nu știa oraș și am arătat, uite, mergem pe aici, că știam și eu oricum parcursul și traseul, nu parcurs, scuze. Okay. Și am și traseul și l-am învățat, bine, și ea știa, a văzut cum e și asta și l-am învățat pe câine, am făcut de 2-3 ori și l-am învățat imediat. Nu merg doar pe traseile pe care deja Desmond le știe, clar că merg și pe trasei noi, deci și la muncă când mă duceam nu știam traseul. Mi-a explicat sora mea, de fapt prima dată a venit sora mea, uite mergem pe aici, iese așa, ok, bine. Mi-am dat seama cum este făcut și l-am învățat și pe Desmond. Ea nu trebuie mult, de 2-3 ori dacă te duci, el învață, după care când, să zicem, coborâm în stația respectivă, știe că, nu știu, să zicem, am coborât acolo, ok, știe că merge la muncă. Acolo e la muncă, mă duce direct, sincer, de multe ori nici nu mai este nevoie să-i spună fac acum la stânga, fac acum la dreapta, pe traseele de care le știe. Da? Sau... Teoretic, da, trebuie să-i zic, dar de multe ori, sincer, nici nu mi-e zic, pentru că el știe traseul când coboră în stație de autobuz. Dar percepția lui la semafor, adică tu îl oprești sau el înțelege? Da, sau... nu, aici la semafor, sincer, eu trebuie să am grijă. Când este o trecere, trebuie să fiu atent, pentru că el nu are de unde să știe când e momentul să... Și uneori e periculos că oamenii trec și așa, pe roșu. Și... Da, așa este, da. Dar...
Deși Da. știu că noi, dacă suntem cu bastonul sau cu cățelul ghid, avem prioritate, nu? Chiar și dacă e roșu. Că nu sărim special sub roșu, dar mă rog, uneori poate să fie confuz și pentru noi. Prioritate... Poate undeva bine, scris, da? Exact. Da. Da, nu, clar, aici este că și eu de multe ori, sincer, stau, ascult mașinile, când aud că a încetinit mașinile, ok, sunt sigur că pot să trec. De multe ori, sincer, pot sta acolo și mult timp în sensul stau secunde bune, chiar și un minut, că nimeni nu, adică nicio mașină nu încetinește, știi? Și atunci sunt nevoit de fapt să cobor de pe bordură, vorbesc unde nu este semafor. Când este semafor, normal, îmi dau seama că s-au oprit mașinile, verde, pot să trec. Da, dar uneori poate să fie semafor și nu fie mașini și să fie roșu. Și să apară brusc o mașină. Este și asta, da, mai este și asta. Aici, acum înțelegi de ce mi-e frică să ies singur, da? Da. Da. Da, nu, uite, de exemplu, sincer, la început, cât a fost la București, ok, dar știam că era și antrenor, ok, știu că este ea cu mine, mai trec, nu știu ce, mă duc, mă plimb, ok. Când am început aici la Iași, după ce a plecat ea înapoi la București, haideți, mergem la sală sau nu mai știu unde a fost prima dată, la un verișor, nu mai țin minte unde a fost. Mama, hai că merg eu cu tine. Stai, nu, unde mergi cu mine? L-a luat pe Desmond, nu mergi cu mine. Dacă tot cu frică, știi? Mă țineai departe, știi, cu Desmond. Zice, Desmond, atacă, când ieșim singuri, știi? Să sperii. Da. Da, eu zic, uite, dacă vrei, poți să stai departe, dar foarte departe, vă răs la 500 de metri. Să nu te aud, Da, să nu te aud. Nu, poți să stai în spatele meu ca să fii tu sigură, să zic, până în stație, vii, mă urmărești, e ok la început, dar după, nu mai, că mi-a fost frică. Aveam emoții, nu frică, dar aveam emoții când am ieșit cu Desmond prima dată aici în Iași și aveam emoții, m-am dus în stație. Ce număr e aia? Venea autobuzul, ce număr e aia? E numărul cu tare. Ok, nu trebuia să stau, nu știu ce. Mă urc în autobuz, sincer, mi-a zis numărul, m-am urcat în autobuz, mai stau un pic după câteva timp. Scuze, dar asta e sigur e numărul X? Da, e numărul X, ok. Eu invers am pățit, nu era numărul cel care îmi trebuia. Ok. Și eram cu profesoarele de orientare. Și... De orientare cu bastonul, nu? Da. Ok că nu eram singură, că dacă eram singură, cred că era un pic mai dificil. Să vreau să ne zici, dacă ai avut, poate, ceva, sigur că nu ți-a plăcut ceva, nu știu, la facultăți, la locale, nu știu, poate chiar la instituțiile publice, nu știu, ceva primării sau ceva de șomaj. Și dacă ai încercat să faci vreo inițiativă ca să schimbi, să fii mai adaptat, să zicem, să fie mai adaptat orașul pentru învățători. Dacă nu, acum ai șansa să vorbești, poate să avem norocul și să ne asculte cineva și o să ia în gând și posibilitățile acestea. Că, știi cum, dacă tăcem, nu ne știu necesitățile și atunci e greu să fac ceva pentru noi. Da, normal, așa este. Nu, normal că necesități pentru noi sunt de făcut. Orașul ar trebui să fie accesibil. Din păcate nu este chiar așa de accesibil pentru noi. Am avut probleme. Să uite, altă chestie. Aici ține și de șef, știi, în sensul că, uite, la supermarket. De fiecare dată mă duc, dar n-ai voie să intri cu câinele. Bine, acum unde mă duc eu de multe ori, 2-3 marcări care mă duc de multe ori de obicei, la început, că n-ai voie, după care am înțeles, ok, nevăzut și acum când mă văd, chiar nu mai am ce treabă, încă vine, hai uite, vină, ok, pe aici, nu știu ce, mă ajutește. Zic, ok, bine, mersi. Dar asta chestia că ar trebui să aducă la cunoștință a șefii, la angajatori, că uitați, sunt persoane nevăzătoare în orașul, să spunem în Iași acum, dar în toate orașele în mai multe orașe de fapt din România, care au câine ghid și au tot dreptul să meargă cu câinele ghid, pentru oriunde și peste tot. Atât în supermercate, cât și în mall-uri, și la restaurante, pentru că și la restaurante mi s-a întâmplat și mă la fel.
nu ai voie cu câinele. Explicam normal, când așa mereu explicam, sunt nevăzător, e câine ghid și am întrebat, da, dar îmi pare rău, nu poți. Bine, atunci zic că pot să vorbesc cu șeful, că cu șeful normal la noastră. Da, stai un pic, îl chem, stai un pic, îl sun. Ok. Îl suna sau îl chema, dacă îl suna, uitați că este o persoană, zice că este nevăzător, că e câinele ghid și îi spunea, da, lasă să treacă, că are voie și e ok. Și atunci, ok, poți să mergi. Și dacă venea să vorbea cu mine, zicea, da, uitați, sunt nevăzător, câine ghid, da, treci, știi? Deci șefii oarecum ei știu, pentru că noi suntem și că putem să trecem, putem să mergem oricum, oriunde cu câinele ghid, dar angajatorii nu și ar trebui să ducă la cunoștință și la angajatori, că noi avem dreptul. Și da, ce se poate face pentru accesibilitate, da, de exemplu, pe noi ne-ar ajuta foarte mult să fie la semafoare, unde sunt semafoare, să fie semafoarele acustice. Sunt puține semafoare acustice în oraș, foarte puține. Și asta ne-ar ajuta, poate, da, și, nu știu, covoare tactile, de exemplu, și alea ne-ar ajuta. Uite, de exemplu, în Italia erau covoare tactile în gară, la orice gară era covor tactil, nu puteai să treci de covorul ăla, în sensul că dacă treceai peste covorul ăla, era calea ferată, știi? Și da, e o chestie care și alea ne-ar ajuta foarte mult. Atât cât și la gară, dar și la, de exemplu, nu știu, la treceri, să zicem acolo unde nu sunt semafoare. Și Ai zis 3, hai să le facem 5, hai încă 2. Ce mai e nevoie? 1. Accesibilitatea pentru câinele ghid, adică aici merge vorba doar de câinele ghid, nu de orice tip de câine, corect? Sau tu, în general, vrei accesibilitatea pentru orice fel de câine? Bine, la început ce mă refeream cu șefii să ducă la cunoștință la angajatori, e pentru câinele ghid, dar cu semaforul... Nu, semaforul, da, l-am de câine. Cu câinele, da, pentru, unul pentru să asta. accesibilizarea pentru, nu accesibilizarea, dar permiterea. Permiterea, da. 2, semafoarele acustice, 3, covoarele tactile și încă 2 chestii care crezi că sunt necesare pe străzi, în instituții, nu știu, cum ai zis tu, prin magazine, prin mall-uri, prin parcuri, poate, nu știu. Da, uite, o altă chestie care chiar ne-ar ajuta și pe noi, de exemplu, supermarketele, Kaufland, Carrefour, Mega Image, Lidl, care mai sunt la noi, să pună la dispoziție, de exemplu, un angajat să fie, că clar că omul, adică persoana cu dizabilitate, nu? Sau nevăzător în cazul nostru, să spunem, când se duce la market, clar că nu stă 7 ore. Se duce acolo și cumpără ce are nevoie, își face, să zicem, listă la casă și ia ce are nevoie de la și tot. Să pună la dispoziție, de exemplu, o persoană care, când ne ducem noi, să vină, uite, merg eu cu tine dacă este ajuns să faci cumpărături, știi? Asta ne-ar fi chiar de folos. Și nu știu câte persoane văzătoare se duc singure, sincer, să fac cumpărături. Eu, de exemplu, nu mă duc, pentru că mă duc mereu însoțit, de exemplu, de sora mea sau cu mama, dacă e să mă duc cu cineva. Pentru că, cum ai zis și tu, poate le mai schimbă produsele, știi, de la un raft le pune la altul și mai ales cum e Kaufland, Carrefour, că sunt mari. Da, exact, știi? Nu știi exact unde sunt produsul respectiv, știi? Ai nevoie de el, nu știi exact unde e. Și cred că nu e așa de dificil, mai ales că multe din marketele astea super mari au și opțiunea asta de livrare la domiciliu, unde cineva se duce și îți pregătește comanda. Cum ar fi la fel, numai că nu plătești livrarea, vii tu după comandă. Da, exact, și chestia asta, da. Și încă una? Ok. Poți să gândești și la școli, la universități, nu știu. Sau orice. Da, bine, și la școli sau la universități, de exemplu... Sau teatre, restaurante, nu știu. După ce m-am pierdut vederea, n-am fost încă la un teatru. Am fost, ok, la teatru, sincer, am fost de vreo 2-3 ori. Acolo, sincer, am mers mereu însoțit. Da, cred că dacă oricum în astea publice, cred că ar trebui să fie cineva, știi, o persoană un angajat care să te ajute, să spună, uite, cum ești tu la teatru, hai că te duc eu, știi, merg eu să ajut, să te duci la locul, unde este opera respectivă, adică piesa de operă de teatru respectiv, știi? Și da, și la școli sau
școli, mă rog, universități, ce ține. Acolo ar trebui, clar, de exemplu, să aibă un însoțitor, o persoană cu dizabilitate, să aibă un însoțitor să-l ajute. Poate ar fi niște evenimente de incluziune socială în care să vorbim, unde lumea să ne înțeleagă și să știi cum să ne ajute, dar nu că să le fie milă de noi și poate asta ar fi tot o cauză în care să clar discutăm, adică să înțeleagă și oamenii ce avem nevoie și cum avem nevoie. Da, așa este. Că noi nu vrem să fim o povară pentru alții, ci pur și simplu avem nevoie de un pic mai mult ajutor. Da, normal. Din păcate, asta e. Da, normal, exact, da, este și chestia asta, știi că majoritatea persoanele se uită la noi așa cum e, vai săracul, nu, eu sincer personal, nu, lasă-mă face, să nu-ți fie, să nu-ți fie milă de mine, știi? Nu-mi place chestia asta. Ajută-mă pentru că dacă am nevoie așa, dar nu, vai săracul, nu. A fost și eu la un proiect și o fată a început să plângă și am zis un prietenul meu, zic, eu nu știu dacă mai vreau să-mi la proiecte, eu fac oamenii să plângă. Nu cu sens rău, adică au zis că sunteți bravo ambii și ești super și cred că ceva o atins sau poate și pe ea o situație și în fine. Vreau să ne povestești cu ce te ocupi la moment. Ai zis că faci sală în fiecare zi? Da, merg la sală aproape în fiecare zi, în afară de weekend, că weekend nu. Ce hobby-uri sau activități ai? Poate care nu le practici acum, dar ai dori să le practici sau... Da, cum am zis înainte, mai mergem la cursul de taekwondo. Ce îmi place așa să fac? Că bine, în afară de citit, ascultat muzică, cred că multe persoane fac chestiile astea. Îmi place, da, cum am zis, să gătesc și gătesc foarte multe mâncări. De-aia cred că și faci sală, da? Păi da, clar, dacă mănânc trebuie să dau jos, nu? Da, și îmi plac și plimbările, mai ies cu Desmond la plimbări, cu toate chiar dacă e rece sau dacă e zăpadă, Desmond hai afară și mai ales Desmond la zăpadă, Doamne, îi place foarte mult, abia așteaptă când ninge. Am uitat să menționez ONG-ul ăla care ai zis de unde l-ai luat pe Desmond, noi numai decât o să o lăsăm în descriere, ca oamenii să poată să acceseze, dacă e site-ul sau să-i găsească cumva. Sigur. Da, că, mă rog, uneori știi, nu prea bine se aude pe audio și așa o să fie mai sigur. Sigur că da. Da. Ceva poate recomandări la subiect, nu știu, poate asculți niște comici sau asculți niște speech-uri motivaționale sau citești ceva sau ceva la subiect. Ceva despre noi. Ok. Pentru noi și despre noi și poate chiar despre noi pentru alții, ca să ne înțeleagă mai bine. Ok, clar că normal că fiecare, cum am zis, fiecare persoană are caracterul lui, știi? Și poate persoana e mai greu, poate pentru alta e un pic mai ușor să treacă peste problema respectivă. Este, ce sfat aș putea să le dau? Să aibă mai multă încredere în sine și să nu rămână închisă, dar nu numai în sine, și în casă, știi? Să iasă, ca să ne cunoască lumea, să ne vadă lumea că, ok, noi suntem prezenți, avem și noi drepturile noastre, să luptăm exact pentru drepturile noastre, știi? Cred că situația asta e diferit, că pe mine m-a ajutat bine să ies din starea care eram pe pat și am auzit o emisiune unde vorbeau niște băieți tineri de 20 și ceva de ani, care tot unul la 16 ani și-au pierdut vederea, altul la 18 și unul lucra ca kelner și conducătoarea emisiunii zice, hai, păi povestești. Și zice, da, e bine, lucrez ca kelner, oamenii știu că nu văd, e ok, e super, mă descurc, mă întorc, fac. Zic, da, dar povestești cum era la început, nu vrei să trăiești. Și eu stăteam și ascultam, da, asta mă interesează, de ce uneori e important să vorbim de chestiile astea, că zic că da,
la început e super greu, că îți pare că viața s-a oprit, că nu mai are niciun sens, dar după asta îți găsești drumul tău și te bucuri de viață. Și eu, gândindu-mă la ei, zic, oare să ajung și eu la momentul ăla? Și am zis că, și dacă eu stau acum și pierd timpul așa, în durerea mea, zic, de acum trebuie să mă restabilesc. Și cred că e foarte important, adică pentru toți diferit. Cineva poate are nevoie de un specialist. Cineva poate singur, cineva poate că a ascultat pe alții și a zis că, uite, e posibil, nu-i doar scris undeva sau zis că... De exemplu, pentru mine e greu să iau sfaturi de la oameni care nu înțeleg ce asta sau care n-au probleme aproximative de genul respectiv. Îți mulțumesc, dar nu e așa, e un pic mai dificil, adică din punctul meu de vedere. Da, nu, așa este. Așa este, da. Da, un sfat pentru ceilalți pentru cei înconjurători, zicem, care nu suferă de deficiență de vedere. Poate să aibă alte deficiențe, dar nu de vedere, că e diferit și chestia asta. Ok, care suferă de dizabilitate, te referi? Sau Nu. care nu au nicio dizabilitate, nu? Persoanele Care nu au nicio dizabilitate sau poate să aibă alte dizabilități. Ok. E un pic diferit și fiecare dizabilitate Clar, specifică clar. cu moftul ei. Orice dizabilitate e un lux, că nu e așa de ușor să te întreții cu o dizabilitate. Da. Nu, ceea ce pot, pentru persoanele din jurul nostru, să spunem, care nu au nicio dizabilitate, mi s-a întâmplat și mie și vorbesc și pentru celelalte persoane cu dizabilități, știi? Să mai critice, să mai vorbească. Știi cum e românul? Vede... Ok, hai să spun în cazul meu, de exemplu, să dau un exemplu ca să înțeleagă lumea, știi? Cățel, dar n-ai voie cu cățelul în autobuz. Asta e un nevăzător. Ok. Deci, ok, în sensul că, ok, eu nu vreau scuzele persoanei respective, să nu pasă, știi, nu contează, că poate n-avea de unde să știi, știi? Dar, și mă să nu-și cer scuze. E convins că nu mă interesează, nu contează, dar e chestia că, știi cum e românul, comentează mereu, știi? Că dacă vede ceva, uite-l pe ăla, da, stai, că n-ai voie cu câinele, că nu știu ce, știi? Dar înainte, știi, adică înainte să deschizi gura, să uite-lea că să nu judeci fără să fii informat. Exact. Fii mai atent la persoana respectivă, la știi? început și eu când mergeam prin localuri cu prieteni sau ceva, lumea cred că se gândea că eram beată, nu înțelegea că eu nu văd și că am pierdut simțul, mai ales că aproape 2 ani n-am ieșit din casă, numai așa de la operații și tot așa, și chelnerițele așa cam erau mai supărate pe mine, să zic, și nu știu ce, și eu zic, ok, zic, eu pur și simplu nu văd. Ok, mă scuzați. Și, adică, atitudinea nu trebuie să se schimbe doar din cauza că nu văd, asta vrei să zici. Atitudinea trebuie să fie frumoasă și corectă în general, unul față de cealaltă, cu respect. Exact, așa este, știi? Și hai să revenim totuși la ceva literatură sau artistică, ce ai recomandat? Uite, pot să dau un exemplu. Ray, filmul despre viața lui Ray Charles. E un film, așa zicem, e mai mult frumos decât real, să zicem așa un pic. Viața un pic e mai dificilă în viață, dar e un film cât de cât te face să înțelegi un pic oamenii nevăzători, părerea mea. Sincer să fiu, nu l-am văzut. Eu tot nu l-am văzut. Eu am început să-l văd și mi-am pierdut vedere și am zis că acum e momentul. Dar chiar bine, o să-l ascult. Sincer, nu știu sincer ce recomandare aș putea să dau așa, sincer, un film sau o carte. Eu am mai citit așa cărți, de exemplu... Ce te-a motivat? Poate are niște expresii, niște fraze care te-au atins și zici că e important pentru oricine să citească această carte sau să o asculte. Ok, nu știu dacă este în varianta română. Am citit cartea Life de un scriitor italian, Paolo Coelho. Portughez. Portughez, scuze-mă, da, nu portughez. Și nu știu, mi-a plăcut așa oarecum, mi-a plăcut cartea, știi, și
Să spunem, da, că m-a ajutat așa, că în sensul că dacă vreau, pot să fac, clar că nu totul, dar pot să fac ceea ce, să spunem, ce îmi propun, știi? Nu e ușor, dar încetul voi reuși, știi? Și așa cred că orice persoană trebuie să încerce, trebuie să lupte, pentru că oricum viața nu e ușor pentru nimeni și mai ales pentru o persoană cu dizabilitate. Și, da, faptul că avem o Level hard, dizabilitate. noi cerem de la level hard. Da, și faptul că avem o dizabilitate, asta nu, gata, ok, nu mai fac, adică nu pot să mai fac nimic, știi, adică nu trebuie luat așa lucrurile, că s-a terminat viața acolo și asta e. Da, O să continui trebuie. subiectul tău. Ții minte, ai fost tu cu noi la Că-ți arată în întuneric. Mhm. Proiectul se numește Sport Sense și e scris totalmente și coordonat de Edi Hilițanu. La fel cum în mare parte și proiectul acesta este la fel într-o mare parte scris și coordonat de Edi. Și Edi cred că o face, sunt sigur că o face pentru că e empatic și are, cred că, mai mult de o calitate, o virtute de-a lui, că lumea în care trăim vrea să facă o lume potrivită pentru fiecare. Fie că ai dizabilitate, fie că n-ai, să fie o lume mai bună, unde fiecare ne găsim nișa și să fim fericiți. Și de ce tot am menționat de asta? Că în urma proiectului o să fie un ghid scris pentru sportul cu deficiențe de vedere sau nevăzătoare, sporturi adaptate, și o să fie de asemenea și cărți audio. Adică poți să intri pe site și îți descarci pe capitole. Mhm. Și dacă nu mă greșesc, undeva o să fie la 22 de capitole. Nu sunt sigură la... Și recomand tuturor de 2-3 ori pe săptămână poate să intre, că poate să apară pe săptămână câteva capitole și sunt și în română, inclusiv și sunt și în alte limbi. Dar cred că și e o chestie bună că poți să înveți, cred că și alte limbi, știi, că asculți un sport într-o limbă și pe urmă în altă și un pic mai faci așa o coordonanță. Așa că, dacă dorești și tu să afli mai multe de diferite sporturi, poftim. Să lăsăm link-ul în descriere, numai decât. Da, o să intru și eu, sigur. Da, o să te întreb ce planuri ai pe viitor. Ok. Pe viitor, oricum, cum am zis, sunt în căutarea un job și ce mai am? Mi-ar plăcea așa, sincer, revenind la întrebarea care mi-ai pus mai devreme, că ce mi-ar plăcea să fac, de exemplu, da, mi-ar plăcea să învăț la pian, știi? Și cred că o să iau în curând să văd dacă găsesc pe cineva care e disponibil să-mi predea lecții de pian. Eu mereu am vrut să cânt la pian Și la fel. sau la vioară, dar mămica, când era mică, a fost dată la un instrument super complicat și a zis că nu o să-și chinui copiii cu muzica, dar noi cu sora mereu am vrut să facem ore de genul, dar eu ziceți că nu. Da, într-adevăr, e complicat și o muncă grea, nu e chiar așa de ușor cum ne pare și romantic ideea. Da, așa este, nu e ușor, știi, dar nu știu, sincer, uite, pentru mine personal, eu cred că cunoscându-mă, cred că m-ar ajuta oarecum așa pentru mine, să mă simt mai bine, știi? Învăț să cânt la pian, exact, știi? E foarte important, când te simți realizat și împăcat cu tine, atunci parcă mai ai putere să faci și mai multe și pentru alții. Da, așa este. O să te rog să ne zici un mesaj pentru toată lumea. Ok. Un mesaj pentru toată lumea. Da, ce dorești? Un apel, un mesaj? Ce dorești să le zici tuturor? Poate, nu știu. Ce închipuiți că ești președinte și ai auditore și ai posibilitatea acum să zici tot ce crezi că e mai important pentru ca societatea noastră să fie una bine dezvoltată. Ok, bine, cum am zis, să ne accepte pe noi, pe toate persoanele cu dizabilități, știi? Să implice un pic mai mult, să fie mult mai deschiși. Da, mai să fie un mesaj general, adică
nu contează, ai dizabilitate, n-ai dizabilitate. Ok. Mesaj pentru toți și fiecare. Ok, primul rând, oricum, să fie lumea mai bună. Adică fiecare să fie mai bună cu celălalt, știi? Cu persoana de lângă. Și mi-am pierdut ideea asta așa. E ok, nu-ți fă griji. Avem timp. Să fie mai deschiși, după Da, câte am să fie înțeles. mai deschiși, exact, știi? Da, și cu oricine, nu, da, cum ai zis tu, știi, nu numai cu o persoană cu dizabilitate, dar cu oricine, să fie mai bună, mai asta. Și să prețuiască viața, pentru că viața e scurtă și să Și facă scumpă. și scumpă, da. Și scumpă, da, să facă să se realizeze, să încerce să facă tot posibilul ca să-și realizeze visele. Super, mersi mult. Mersi, Mesajul meu de astăzi, discuția ta mi-a adus aminte de un speech de meu care l-am ținut mai de mult, cum am mai repetat când eram tânără, frumoasă și vedeam. Și mi-a dat seama că oamenii nu sunt muritori. Da, oamenii dispar, dar dispar fizic. Noi trăim prin amintirea noastră, prin chestiile care le lăsăm în urma noastră, cum ar fi faptele pe care le-am făcut, vorbele pe care le-am zis, acțiunile întreprinse. Și dacă ce am vorbit astăzi cu Alex i-a ajutat pe mulți să înțeleagă ceva sau cel puțin să aibă întrebări spre anumite domenii, mă bucur că înseamnă că a lăsat undeva o amprentă pe voi și sperăm că o să vă motivăm pe toți să faceți chestii cât mai frumoase și cât mai bune. Deoarece noi așa trăim, prin chestiile care le lăsăm în urma noastră și nu mai decât să zică că chestia aia au fost zisă sau făcută de Alexandru Obadă sau de Țurcan Elena, deja că gândul ăla sau motivația aia merge de la om la om, deja arată că noi trăim și vom fi mereu. Așa că o să îndemn pe toți să zică câte mai multe vorbe bune, câte mai multe gânduri bune, să facă câte mai multe acțiuni bune și fapte bune. Și vă mulțumesc pentru timpul acordat de astăzi. Ediția de la om se încheie. Vă mulțumim. Mersi, Alex, pentru tot. Mulțumesc ție.